Bună tuturor și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vreau să vă arăt cum eu pregătesc un cozonac pufos acasă cu o modalitate de a pregăti aluatul într-un mod foarte simplu și foarte rapid. Vă garantez că se obține un cozonac super delițios. Aici avem toate ingredientele pentru aluat, le găsiți și sub video. Deci într-un vas punem drojdea proaspătă cu puțin zahăr și lapte la voință și o lingură de făină. Amestecăm tot și lăsăm undeva pentru 10-15 minute. Între timp, în vasul de mixer punem făina, zahărul și coaja de lămâie, laptele și adăugăm gălbenușul, câte unul pe rând. Între timp se amestecă, adăugăm și drojdea deja crescută. Lăsăm să lucreze câteva minute mixerul și punem untul treptat câte puțin. Lăsăm mixerul să lucreze aluatul undeva vreo 10-12 minute sau chiar și 15 până obțineți un aluat foarte elastic și bine de lucrat. Îl întindem puțin pe masa de lucru, ungem un vas cu ulei și îl acoperim cu la pelicola, îl lăsăm să crească până se dublează de volum, undeva la o oră. Între timp pregătim macul. Într-un vas punem 200 ml de lapte, punem zahărul, vanilina și 250 de grame de mac. Lăsăm tot la foc mic, undeva vreo 15 minute, chiar și 20, până scade tot laptele. Și la urmă adăugăm untul, amestecăm tot și lăsăm să se răcească. Acum începem partea cea mai interesantă, să facem cozonacul cel pufos și tare, tare gustos. Împărțim aluatul în două părți și întindem blatul. La dorință puteți să ungeți și foaia de cozonac cu unt și pe urmă să adăugați macul. Eu însă nu am uns. Am întins macul bine și începem să învârtim foaia. După aia le-am împletit și le-am pus în tavă de cuptor. Am lăsat să crească undeva vreo 20 de minute și l-am pus la copt la 170 de grade undeva pentru 40 de minute. Acesta este rezultatul final. Am obținut un cozonac tare pufos și tare, tare, tare delițios. Asta este o rețetă din multe rețete, e o rețetă foarte simplă și repede de gătit. Cum știm, sunt foarte multe rețete pentru a pregăti cozonacul. Pentru mine această rețetă e foarte simplă și cam mereu folosesc această rețetă. Pune un like la video dacă îți place și ne vedem data